tot, chiar te-am crescut cu încă 4 vezi la bloc. Chiar te mi-au zis că eu n-am să pot, Dumnezeu să știe, dar tot vorba de noroc. Eu muncă-s la muncă pe câmp, la majoritatea luminile se stâng. Și la primii nimic fără ca să le dau dublu la schimb. Nu mă privi, dacă te știi, că nu muncești la mine zi de zi. Hai nu mă zi, invidios, ca și eu, vin de jos. Nu te tripa, dacă nici eu nu-ți ofer ajutor. Deci tu n-ai fost acolo, ciolo. Când mi-a greu, n-ai fost acolo. Și când făceai cocolo. Când mă spăteam, te-am Marco Polo. Până mai noapte, cu visele mele, am tot umblat singur pe stradă. Cu mintea plecat și privirea în pământ, durerea din ochi nu mi-a survadă. Mama mi-a spus, țigane, hai grijă de tine. La rău, te uită tot, te caută doar cum se bine. Vorbele rele nu le aud, doamnelor, domnilor, nu mă mai dor. Am trăsit eu vin de plăci, o să-am urcat și n-am de gând să mai cobor. Nu te tripa, dacă chiorul nu-ți dă ajutor. Nici tu n-ai fost acolo. Când mi-a fost greu, n-ai fost acolo.